Bună seara, tisiți nutritori. Gine ne aflăm iar tu joia din mopete armânească. Tora seara nu nici mahăt largu, armâne în București. Eu l-avem oaspi Nicu Puiu Bajdechi. Puiu, gine ne viniști mopete armânească, prota zățem Cristolunche, dimihim tu sămâna ghinată. Bună seara, Geni Vaflai. Ne hărzim mult să avem oaspi tora seara și așa cum să zici, niti să urhim emisia live, ne hărzim că a avut și un cadru mult mușat. Ti afișul ți-l văgăm cu hăbarea de pe frânza din fraiul care mână media. Voi să nu agărșesc să spună nutritorilor a noștri că masa aibă văra întrebare de tine să agrăpsească să un live-ul ți zvârtești tora pe frânza de Facebook care mână media și noi vă dăm apantasi până tu pitisita a mobetiei. În ajută ca de Fioară Maria Cucliciu Crăciun și Viorel Crăciun. Și cu partea grafică ne ajută Tănase Cucliciu, să nu greșim toți ajută tia este emisii. Așa că acurhim tăra dăm cale la mobetii. Prota și prota, ca de Fioară, avem acea întrebare care ține de zărținile a oaspitei, o avem tu emisii, așa că Nicu Puiu Bajdechi, zână ne cheamă de zărținile tale armânești, soia, diță vir păpânii, awații, care să știi cam multe de istoria este de taifă. Him grămusteni. Tati samintă Edesa la anul 1913. Tu fumea Bajdec, fumea Mihai Bajdec și viniră de adun la colonizare pas prăzații de fumei cu surini, lălâni, toți de adun. Trapsiră tu dau hori ca de la ter. Ei trapsiră hoara cara orman și doar hoara 9 gramă stea izățea. Și acolo și zură cu viriani. Ei era de Edesa. Edesa, cum zici, Vudena? Era numai vârgărească, era Vudena. Așa era tu chiroloțel. Dar pe aia se schimbă numai autora. Are discuții căderi de apă mult mușate acolo. Chim duși noi și este încă să bă mult mușat. Da. Și mana... Care se spune cheamă de numai de taifă. De Bajdec? De daule părță. Bajdec și mana este de la Ghiță. Ei era de Jumaiaua, de Dvârgării, Paplu Ghița, Paplu Curta, îi duceau Părnoania. Vziră cam amânat de Bajdec, ani ajunseră ca de la ter. Tu 18 pare, după cum s-a amintară surările ali mamă, dau diali s-a amintară Jumaiaua și da pe aia lanță când ajunseră alfatari. Ți voi să spun de tati un permit, nu-i permit că-i de alihea. Ei s-a amintară, era blizni, doi ficiori, tati cu fratele. Și s-a amintară îmi dau zăle minte să fugă cu Pamporea, cu stanța ajunseră. Și îi pătizară și îi luară cu ei, ziră toți de adun. Noastră armâneacă s-a amintară fecioriții. Și avoră multul curaj. Și ajutară. Pe vapor, capitanul îi ajută, mi-a spun tetele și mai am mica ună tetă care bânează, are 93 de ani și este multul Dumnezeu să țină sănătoasă. Sănătoasă e și ierbapi. Și nu spune lucrările cum era Nica. Și
ajunseră cu stanța, a vrut să-i pătează pe Pamporii, dar era pătizat. Soferi, capitanul, râdea de parazi, de ficiuriți, era pătizat la biserica de Vudena. Și când ajunseră în Hoară, trapseră îi luă, de mi avea ficiuriți, îi luă primarul în casă și căftă unde ei, că nu putea să adară de asta lui, nu putea să adară ficiuriți. Sigur, papluță și nu avem ți măcăm și ficiorii nu-i dau nici unde ei. Da, așa și tricurăm. Acolo s-a dară case tip, Nești de Livizui, Casa Iastinica, Hoara Idzății Bogorov, Otora, Tovârgării, este la 6-8 km de Silistra, Baș pe Sinur. E și are școală, ninga, este un stăvrândoni acolo, ninga casă și un scolii, o adrar scolia și este hoarănică, adrată de colonișță. Toate casele sunt adrate de el chiro. Ok. Yeah. Știi alte femei țibănatul ei de hoară? Era virieni și de acolo și sloară. Tetile mele, una de ele și află de vițini. Un lală era virian. Și a și să cunoscură și sloară. Nu știu multe nume, dar erau de la Ciociu, erau viriani, iar are și alte nume, dar nu e în Toran. Nu-i ceva. E. Da. Și mana cu taifa limană vine 18 și asta amintă tu 30 ținții. Da. Și vai, de apoi a fost când cu 4 zăți, vai. Cu 4 zăți zirătuți armânii de Cadilater. Nici când se trapsiră Dobrogea, se trapsiră altul Iuva, familia Bajdec dusiră zveadă cum e bana tu Bucovina, mai aflară nica aflară nica un taifă și acolo ia pruchiară, dusiră gura cu mor și zură anii de Toahurhita Polimului de 40. Spunem că motritorii noștri care nu sunt din România, că este locărițile spui în Netura, sunt mult la largul de București, sunt tu nordul de Vasile. Sunt la vără 500 și cam de kilometri de București. Aproape de sinurul de nordul a Vasiliei. Și după aia inea frontul, aproape inea rușii. Și dusirițiva sa drămaua. Fetele crescură, nu avem cu care să le mărtăm, că armâni nu are, azi ne zem înapoi, eu sunt armânii. Și ajunseră Călărași. Și acolo și țură cu călivenii. Până ți ani și țură acolo? Știi? Până după ținzăți. Până după ținzăți, dar apoi a trapseră tot un câte un București. Și mi-aș tine-te amintași București? Eu mi-am amintat București, am amânat 7 zăți. Ți vreau să zic la mine că tate avea 4 zățăținți de ani, unde am amintat eu. La mine s-a însărit un bărnu, cum ziceam așa. Putea să aibă ficiori mări. Îmi pare că era țiva de Arad să-ți amint ficiuriți când părinții era cam atu Ilichii, când a și duc aminte. Era și nu pare. Am surat și spărtat de Ghița, mă avea și nici cam amânat. Arad a făcut că
Fețea hapsi vărzația tati, de formi politică și este fumira lui. El era un om serin, cu tot hapsea care o trapsi, până 72 de ani și trecu multe tubană. A avut și hapsi fulânțiți și la scăpare țării, dar a avut tihi. Și Dumnezeu îi dea de bani, îi dea de și cirimeni. A avut și eu cu sora e mai mare ca mine cu 3 ani. Da. E mărtată la Șaguna. Și poate ni cheamă să spun de soia lui mami, că... Faci, să știm de dau lipărță. Ghițanii, una parte era de la Ghița, Paplu, și mai era de la Teju, Tana al Teju. Și erau oameni cu tutipătă, cu acățați, vărgăreanii când o viniră zirătuți de acolo din hori. Armase răpțânii. Au din partea de gărții, de Soial Bajdec mai armaseră, avea soiții la armase acolo și aflăm de apoaia, nu aflăm cu surinii de-a largul. Da. Dar vărgăreanii viniră toți tu României. Da. Și trapsiră alfatari. Paplu fu primar acolo în 2 ani. Și după aia când viniră Dobrogea, trapsi Cobadin. Și zurul Cobadin până amânat. Până în 65, în ianuarie, smurtă mama cu tati. De acolo vine București. Da. Și așa cum zici, de Neavra, tine te amintași și București, ne spusești că erai București 70. Ne spusești că erai naimaniclu tu amulță cu surini 18 când a mas în ghiniminti. Așa e misura, așa era, de toate părțile. Și că care erai naimaniclu, aveai și am vorbit de tine mai multe bărnuri de soi și că ți avea Haris, mi-a cu tute este bărnuri, tu mă aveți. Spune-ne de cheamă, ți-aduce aminte, ai tine dit bana tu în tai farmânească, toate-l chiroan, dar erai piciuric. Da. Aveam așa armâneaști, asta e clar. Avui și mai în casă în 2 ani, mai a Bajdechea. Țin minte că am vițai smisuri pizzeaziti cu ea armâneaști. Aveam și mucâneaști pidviții, ma adram diafurau multul geni și știam care-i mucan și care-i armân după protul zbor. Așa duc eu de toată bana. Nu voi zorii să-i aleg după zbor oamenii. Și bana era și cu zorii, că mana n-a crescut în 2 meși după ți mi-amintai mine, îl luară pe tati iara de la Sfale, avea nica lucruri te exităxeare securitatea cu el și îl luară nica 6 meși și nu ine acasă. Și mana nu creștea 2 și am caduri tu care hiu a lăxit cu stranii de fitică. Ți va zic că lișor nu-i fu.
era singură cu 2 cirimeni București, un udici și fără mari condiții, fără țeavemază și nu era lișor, de asta vă zic. Tricură zorii, atunci chirul la țel. Da. În definiția largă aveam o întrebare de la Viorel Crăciun. M-a spus, dacă îndăsești să știi. Mana a papului Bajdeche de la care era? Mana a papului Bajdechi? Te-amărtii, nu știu. Am interesez, vai zic al Vai dăm, am găsit că m-am amânat. După emisie. Paplu al tati era Stere, Tegu. Ana nu știu ca era de la Ciomu, dar nu știu sigură. Mai al tati. Dar nu știu sigură. Va scap să tine și vai dai banda seara, Viorel. Voi să spun nici amătii numai a mea. Nicu îl pălcărsi pe Mana, fratele al tatii, cum zice, era de blizni, și el n-a avut curună. Și anda era nixoltă, știa că va să moară, era lânzit el. Eu mi-am amintit tu 7 țăți și el mărit tu 7 țăți 1. Și pălcăsi să-i bagă numai lui. Să-i bagă în ea numai lui. Și a spunea Mana, dar pe aia nu vii maș numai lui, băgai și puiul. Și tu s-a întrebat, dar de v-a învățat știnestul numă? Așa, aveam noi cobadina acolo, ineau ficiuriți, îl grea puiul și mi-a risit numai. Da. Așa. Mea tini tu bană atrași tricuși mai multe zână. Așa cum, de exemplu, părăstă seara de frânzarea media, erai Cădârgi, jurnalistul, funcționar public, misiticații, economistul, un stoc de zânați. Și voi să-mi spui care fu lucrurile din aima marisima asiții, l-am ambițat de cafi un zânati. Nu mai și pe radă și m-a spus să-mi spui care fu acel lucru din aia mare simasiții l-am învățat de cafi un zânati. Și cum tati lucră Cădârgi și de acolo lua știne Mirachea. Protazu andavin de tașcherii, aveam aproape înghițani. În zesi mănitahina incumini la lucru. Nu-i sinigea la lucru atunci când aveam venit de tașcherii, vreau și mini ședari, hate. Și nești mi-a risip, dar când aveam mai multul. Și de acolo adrai și alte zânăți, nu le-am spus acolo, că fuși curtul chiroși, nu, dar am învățat și diale. Avui un hop, anda eram studentul, nigeam tu Germanii la sormea și aflai acolo, avea neanghiti oameni la lucru, la un fermă de cai. Și lucrai cu prăvzele. Vărană și cama, nu era 2-3 meși și după aia dădeam examen de București, ineam iara că aveam anghe de oameni. Și merisi multul și locul cum era adrat acolo, Dumenia, cum era tu Germania, Ninga Pădurii, era mușuteață. Și zui mi duci ca baia ori, că merisi snacks să dar cu zmeteația.
știți că omul cât bânează în viață. Și o ăsta duchi, că nu are arșinii de lucru. Și chiar mi-a merisi. Avui și după aia am vițai să alin pical, să am paturi, să alag cu cai, merisi. Și până au și 2 ani nica nițeam pe munte cu cai, aua tu României. Da. Care ați vrea să spui ție ambițași, dita este dau Nu pui la întrebare. E de unul și de apoi avanizăm mai larg cât jurnalism. Da. Păi, fondurile de flexibilitate tu apropiai cu lișora și apropiai zânățile este noi, care poate că, da, le apropiai cu inima, nu cu mintea. Duchi că merisescu și neși fără să întreb mult cu mintea. Asta fu realizarea. Și jurnalistul ajuns și după ce fui un an am învățai să misit de case, să intermediez, cum zicem, tu Românie, vânzări, tranzacții de case. Și un zăinate mult bună, de care amintă toată lumea. Prot așa cei care adară în Burlăchea, nu duc ei desi o lucrai mult și lucrai știmini, m-a amânat, avui firma mea, de actare lucru, de real estate. Nu mi-i dănăsi. Nu mi-i dănăsi la asta. Avui tihia să pot să lucrez ca jurnalistul economic la România Liberă. Un an jumătate și cam așa. Și iar am merisi, matuchilor la țăr nu spăltea. Și mi-aveam luată cu asta, iar fata marea cât să aveam mintată și lipsea să ne aflu un lucru ca să am întupărați de alihia, că dit jurnalismul tuchirul la țel nu para putea izbâneți. Ți-a învățat și că ți-a armat și tu minte de la zânatea asta de jurnalism? Am învățat multe. Am învățat că poți să adari cu geanul, cu sufletul, să adari zânatea și fără să amenință mulți parați, că nu era tiparați, nu tiparați și zui acolo. De alihia merisi. Și un tihi să lucrez funcțional public la Ministerul de Finanțe și nești parați mai mulți. Da. Te un zanaiate mai sigură de jurnalistul. Da. Și cum zicem, erai și economistul, și visiticasi, și funcționar public.
Să spui, cum fu partea asta de tranziție, de trițare de la una zânati la altă, că mi-ndesă că nu este ahăt efcula. Eu nu aveam zori. Nu aveai zori. Nu aveam zori că nu aveam nici așteptări, nu așteptam ceva să-mi da altul, vedeam de lucru. Luam ce aveam de adrare și le adram una după altă. Nu mi îndoiam dinainte. E că mi-ndesă că multe de ele era mult diafura, nu sui de sa mult lucrul ți la drai tu un loc, cu lucrul ți la drași tu altul loc și te-ați amintit că vai fi și te-am cam azori. Am vițai tot bana și tu dau în inau spre adrai un program postuniversitar de audit public intern și de acolo în tehnică voi să dar cosmeta asta de auditor și are un an aproape de an de lucrez ca auditor public intern și merisește multul. Este uidisită de mine. Să spui niheamă ți va zică este zânate, ți dar zouă de zouă și că ți-o se pare că este atât mult uidisită. Este o activitate care lucrează cu tehnici și metodică, de sistematică și este după standarde. Eu am învățat baia chirotii în lucrurile astea și am dat să lucrez în vinilișor. De exemplu, nu pot să dar, nu pot da. Îmi înșiră lucrurile și este o activitate care ia horia de control. Mine adrai și control financiar, adrai control financiar de gestiune, adrai control intern managerial și de acolo vine lișor să trec în partea de audit public intern. Are auditul statutar care ia horia cu auditul financiar. Sunt lucruri... Mine nu este atât limpede, sunt alte lucruri. Este horia de auditul financiar. Ea este instituții publice. Ne-a zis de la obiective generale, cât activități, indicatori de performanță și vede toate activitățile și procesele neghini și... Smutrește desi instituția ta imnă ghinea și cum lipsește după ți și are băgată tu minte de ta urhită. Pit teste specifice de audit, ducheaște ți imnă și ți nu imnă. Și voi tu bitesită Ines cu misiune, pit misiuni de audit să dar rapoarte de audit, totul se lucrează planificat. Și voi ne spuneți când te pripuneri care de apoi si băgare tu practichi ta simle lucruri cu camagine. Sunt pripuneri, nu sunt obligatorii. Pripuneri. Recomandări de mândări sau vrei să ziceți pripuneri. Duci. Care ați vrei să zici teamă de care fu purtaticul tău toți hopii anda țiva nu era dip sigur, ziceam. Și cum ținești cheptul dinainte de chiadeți și de provocări? Da, voi. Avui un șef la un moment dat, ticiudie era, a rupea hârtiile. Mi duceam cu lucrarea la el și nu știu ți-i ticea. Da, o oră, două ori. Da, eram apres atunci, nu? Zici, și dar este, dar mai tapi cu mine. Și am învățat de apoi de colegi că adra la toți actarii lucru. Și mine țineam, ți lucram pe calculator, le țineam, nu le arcam. Și el arupea hârtiile, noi ghinie, țin. Și după dau o zile încăfta 3-4 variante și
Diptusonin zicea, dă-mi-o pe aia prima. Dă-mi o prota. Da. Și dau, ți lucrai prota cu mintea mea. Și pe ația o filisea. De acolo duchiții vasadară și la lăsam, că ți puteam să dar, că noi ne spărgeam lucrurile, mașcă eram apres. Și așa învițai răbdarea. Voi cu hopa asta, cum zici, una provocare mult sustă, mult bună, ta să înveți să streți cu răbdarea treța mare. Cu răbdare, e. Ma, nu-i lișor, știi, oamenii de tora, de tineret, zic că zburam cu soț și nu strâxea. Da. Bănurile de tora sunt învețați cu un altă turlie de nicuchiri, care se iabă mult ca mult angătan. Mi-l ocursesc cu minte când eram feciuric, când vedeam oameni de 50 de ani, sau este trecut. Mine mi-l ocursesc cu nica tineri, nica bun te lucru. Așa și lipsești. Yeah. Și de care ați brândi lichii. Yeah. Cum duchește tine diafuraua anamisa de bârnuri cu chirolul? Că mea cu chirolul ziții că un zi mult tu purtati cu părinția noștri. Așa ești la tine? Ți purtati nu vrei tine îți dai malarul. Aha. Are mai multe întrebări, aua? Are mai multe, azi o întrebare cu mai multe întrebări. Tu, taifă, tati era mai pragmatic, tesi și el era un idealistul, de aceea și feția hapsi, el nu strâxea comuniștii și fețul nu oară, intră, iar a feția a doua oară, deptu sonil mai luară un oară te xităxeri, te actări, nu-i vrea. Și el ne spunea că va chiară comunismul. Aveam 18 de ani, tu 89. Pistipseam și nu pistipseam ca el. Mai el avea un piste mare, că comunismul va chiară de România. Și nu, smitorul la întrebare, nu în zi ca tati. De taifă ne-a spus că eram mai mult ca paplu, că eram mai imir, nu mi misticam și cu multă lume, cum să mistica tati, poate și de acolo trapsi. Așa. Și de altă parte nu pistipsesc că nu în zi. Da. Ținu voi să dau mai largul, poate controlul. Eu lucrai în control și duchii până au vreo 4-5 ani. Cum se zice permânești? Vigliarea? Vigliarea, control e cuvântul internațional. Internațional, Achicăsește lumea. Este vrei să adara lantul ți-ai tini tu minti. Și este trițea dit zânati, te-ți-a tu purtaticul de tută ziua. Și tot eram pe fete, dar ațea... Carații ți sunt dascali. Exact. Tu zânatea lor și de apoi așa acasă aduc idiul purtatic. Și duchii când nu era ghini,
și are vreo 6-7 ani de a lăsai lucrurile este cât cam amultul, cât putui și adrai lucru cu minim de lucrurile astea, că nu-i lișor, să te schimbi. Ștoram când mi lăhtărsescu și dau telefonii și zicem că ai dau oferti și atunci lumea gândeava să te găsească lucrurile luare și ale, că și-o am amânată și mi-a sună, mi caftă din cale. Șnica și marea, fetele daule, mas nu știu de mine, slăctărsescu. Să spun un permit cu mine pe munte, zi și telefonul era fără baterie, zici, n-are ceva, știu de mine, va mi tornul când o sebă și amânai și a sunat, știa cât e Iuhiu și a sunat la cabană după mine. Și dica în cheamă va să demandați mi caftă. Da. Și l-a spus imierea de acolo, trecut preaua, v-ați de pună, mai are chiro, era, nu știu, zații noaptea s-a dat întunicată și eu nu ineam, lipsea să ajung cu predeal și eram pe munte la largul de Iu și Deam. Și s-a spăreară, că nu o pândăseam. Și eu, de puși de pe munte, nești de un telefon de aia de la altul om, le zici, ține dragă la telefon. Da. Le lăhtărsiși. Cât îți faci tot titorni, tot ți înveță de nic, nu s-a lasă așa lișor. Vrei să-mi zici vreo lucru, ți-l ții minte, ți l-a răspus afendea tău de chirol acel ți-l trecu cu zoi, tu hapsi? Ți-a răspus țiva? Da, sunt multe și dau voie să spun că nu vrea să ne spun. Nu vrea. Nu, eu nu vreau. A tine nu vrei. Da. Nu era lișor, ți-ne spunea. Și mi doi unul ară, când eram mare. Cât ți ne-a spus toate lucrurile astea în ea? Cât că Timine a avut practic un șoc, nu știu cum să spun. Zici, lumea poate bahăta zvârlă. Nu pestipseam ce sferți. Dar mi-a spus și tuti. Și după aia am dat zbură eu cu un psiholog, îmi zice, el ți-l zice, ca să-i hibușa lui malișor. Așa este. A spunerea, dar ca omul vai să-ți duchească... Da. Și le știu tuti. N-are lizeti tora să le zbură. Mă nizem mai largă cu întrebările și vă te întreb care sunt axiile, n-am adisimasi de tine, știa dar de aradă tu bana ta si tu sinfonii cu ele. Că să spune că, nu știu, când ajungi omul tu în elichii, și aștept minduiască hândos care sunt acele axii care mă adisimasi de el. Și vai că fații să ne minduim ca fi un din noi care sunt și vai fații să ne minduim ți adrăm noi ca fi zuă e de aradă ți adrăm ca bana noastră si bătu sinfonii cu acele axii care sunt n-ai mai desimasi din noi. Lipsește asta o spun numai după mintea mea. Am învățat după sisteme de dezvoltare personală
Când ai mageniasis, nu minduiești multul. Sunt tehnii care dănusesc cu mintea și nu te hic tu un cutit, un fricții, nu te amină tu emoțiile astea, tu fricții, tu cât că mintea ți-a spune minduieri, ți-a spune ația vasiba și ația vasiba lantă și vasile dănăsești. Că nu sunt de alihia. Nu sunt de alihia. Și atunci anda pot să fii prezent. Alcăturile curbană. Prezența ți dă un alt bănarie, ahoria. Da. Aua multe lucruri le adrăm de tego, pot să spun. De ducherea seftă că mi identific cu ceva, cu o imagine. Că mi identific cu, cum zici, cu zânatea, nu. Nu hima așa hât, hima multul. Știați, zic și la fetele mele. Să nu țină maș de o idee, maș că hima hât aș ceva mai mult de cutar. Să desfacă și să aproache toții în câte ele. Da. Ția în greacă de tine azi. Tubana ta. Ția în greacă. Anglicarea nu-i bună. De alicia să zic. Nu anglicare că ți-a de greu. Știu cum zic armănie. Știu cum zic armănie și de daima alep și tubană ți duchi malișor. Anda nu era una încărcătură, una furtii de emoțională, grea, cum zburăm ți trapsitate tu hapsi, bana e malișoară. Și cât se lipsește să nu alegi bânezi ghini cu taifa de adun, să crește fumei, să crește nipoți. Este o bană de ținidisi, conștientă. Ai găsit din ți spusești ora că alizarea ta e una de taxiile a tale de azi, este aceea că aleți băneți conștient. Că aleți băneți tora, tu este oară, tu este hop. Gini. Dicem alargul. Așa este. Cadrul, zicem, a tău, al nicu puiu bașdechi de tora. Sui disești cu cadrul ți lo aveai tu minti, zicem, la inghițani, cum te vedeai tine peste ani și ani? Nu puteam să-mi veda ușca noară, nu puteam să-mi duchesc. Mă tream la oameni când eram tineri și ziceam, cum va să spună omul ăsta, tu prosul, peste inghițani, peste 30 de ani și mine nu puteam să-mi duchesc cumva să uștora. Nu pot să sfândățesc cum va să peste alții inghițani. Nu bănăm tora. Nu lipsește să dai o proiecție, că știi cum să spune, bana te aduce iuva ea, nu iuvrei tine. Noi ziceam că o aducem maxia asta, o avem noi arhotarul, o aducem noi cât o vrem, ma nu e așa. Nu e așa și lipsește să apropie țiinii. Nu știam, din Ghițani, nu știam ceva sibă.
mă întrebă Mihaela Onoară. Nevasta ta. Nevasta e. Și eram toahurhită cât n-aveam luată. Și mă întrebă, și ca să avem două fete? Și eu cu mintea în fece, să avem două fete. Tora li voia cât mult și mi hârsesc cu cam fete, cât se că aș și duchesc că fetele sunt apropiate de taifă. Tora n-am țivat cu ciori. Eu crescuitul taifă, voi cu surini, voi mi-a că se ghini și cu fetele și cu ficiorii, foi mesticat cu toți. Eu sensibil, zic, ca și la fete. Și de nevra că vidzui șană, toahurhită, îmi plac fetele, niț. Da. E șana aia se de piharișă. Să crească mare și să procursească și să o vedem în vestă. Așa, da, Dumnezeu. Da. Zburăm toahurhită cam mai mult din partea asta de minare, tu mai multe zănăți, de flexibilitate. Nu știu cum se permânea, știi? Yeah. Ți urnimi poți dai la tineri, ți se află tora toahurhită a banii. Îmi pare că tu, chirolul de tora, angreacă multul de bănuri de tora să aibă este flexibilitate cam mare. Sigur. Ai vorbit ei? Da, poate ti fetele tale. Ți vorbim. Eu ne aflai vocația amânat. Ți va zic că zânatea ți am mult tu vreri, ma sunt oameni care și-o află la Onia, care și-o află la 18 de ani și știu că ei toată bana vor să adară mai și un lucru. Și ați putem să dăm vai una de fetele tale, Mindescu la Georgia. Așa sigur. Primia este mult apăpusită că va să adară teatrină. Și spusi hărle este de mult unică, de anda era aproape de lumea armânească la multe eventuri. Și mi se pare mult mușat. Și va te întreb de-apoi aia desi va întrebă cât masi băghini să o ia pe este cale și ți urnimii aveți dată voi. Georgia are personalitate, nu întreabă, ea nu spune. M-aș vă spus că este calea. Avea mărata așteptat de la noi, ma noi zicem Avonia că poate să adară țizva. Și Mihaela și-o andrupăm și ne hărsim cu tiharaua ei de cafioară, are spectacol, nițem. Așa este an, avem Irachia să vedem pe scenă și la Primăvara Armăilor cu un alt tineri armân de Constanța, de Maia Stavrositu. Sunt doi studenți la actorie, s-am direct teatru și avem mari harau să vedem pe scenă. Aveți o întrebare de la Sergiu Popescu. Cum îți duchi când au văzut fata mică la Primăvara Armăilor pe scenă? Cum te duci? Nu era prota oară un spectacol de teatru. Era prota oară un spectacol mare armânescu. Așa. Nu voi singhinii să și zic emoții, știam că este poate să ducă țarii te drare acolo, nu voi ca iletia, nu voi fi lipsit. Eram... lipsit? Nu fost am amărit, fuși? Că vine rătus la mine, tu soții mi hiritipsiră, cum zici,
Să petrițea mintuieri buni ti feată. Da, mi felicitare. Să-l spus și este meritul la ei. Da. Mușat. Mi se pare mult mușat că le-a lăsat fetele să-și aleagă singuri calea și este mult ghini că știură sigura că vora este lucru. Că mulți indescu și eu când eram de lichea lor, nu para știam ahât ghini cât eu s-a cas ghini toți el chironiții hăbările, nu era ahât multi, nu aveam dius lom ahât multi hăbări cum au tinii fietora. Și mi se pare mult mușat că ele știură de prota ți lăsi uidisești și ți cali lăsi pare cam bună. Yeah. Mindiama și ți că s-a dră un turli de studiu tu Vasilili care bânează în vrlica de Japonia că vizura acolo, tu Japonia, că au mult mari tinii oamenii cam atuilichi, ti bărnuri cam vechi și că duchire că a este lucru, a dară ca legătura tu la o, sibă multul cam astreasă, cam sănătoasă. Și atunci Vasilili de Anvărliga de Japonia au adrat o ahtare campanie de comunicare mult vârtoasă, dar să aducă și la ele pe Vasilii a este tinie ti bărnurile cam trecuti. Că duchire că să dară este legătură cam avărtoasă tu la o. Aduc aminte că și tu armânanii aveam este logorii. Zic aveam. Nu știu mai zic ghini că aveam. Minduiește că s-a alăxi, a este lucru. Că schiru, a este taxi. Alăxește că progresul tehnic fu mult mare. Tu ani de zone de inghițani poate și cama. Fu un progres cu aplicații și cu dispozitive noi nici nu le-am ghisam unde eram nici. Și lucrurile astea nu sfeații ta să crească sinidisea, conștiința. Sfeații ta să te bagă-ți dornie. Ta să chiar pusula. A și ved mini lucrurile. Mă așez pe TV, pe televizor, dau sihății mult, dar sunt oameni care ședuși zați sihăți. Și eu de 7 ani nu mă trăiesc cu aici. Poate filmul, poate meci de tenis, am dat juca Simona, de 7 ani nu mă mutrescu. La știri aici nu mutrescu. Am amintit că ține tot din noi. Să alegem ți este bun. Că sigura că tehnica asta nou aduce și lucruri bune. Aduce informație, ține idealizarea noastră cum o filisim această tehnică. Putem să filisim părțile bune. Și să le ducem cam alargul, nu știu, tu fara tu care bânăm, tu zânatea tu care lucrăm. Așa este. Mindescu că de-a apit informația o filisită mintiment, un mod mintiment, poate să crească și procesul ăsta de conștientizare, de conștiință, de mutarea conștiinței, tot așa cum crezi tu inghiți ani, crezi cu progresul tehnic, poate să crească și aestolantul proces tu care este toată umanitatea, nu știu, ca să se o achit găsit ghini.
o evoluție a conștiinței. Asta zburăscu. Câțe că noi tini peste seare, cum de un an, un Vasilie mare intră peste altă Vasilie și adară ți vor. Este un lucru de... Nu poți să te stipsești, să te pestipseare, te bana tu. E tatul care bână. Tu e tatul care bână. E. Și atunci lucrurile poate că nu v-ați mai ducă multul chiroașii. Snițe trama algo și voi sta întrebăm de cum te apropiași tine de lucrul Armânescu. Ți hari, ți nu ți hari. Avui în doi oameni... Că poate si badrat ca maghini. Avui în doi oameni ți mi-apropiară. Îl cunoscui de multul chiro Tea Budeș, iertatlu. El multă horia. El ne-a zburut prota oară de fară armânească. Protele moabeți le avui cu el cu ani de zile înainte să mi-apropii de fară. Și după aia la Hani, la duruta cu sorină Zoia Carabaș, venit un seară pe measă și ne băgă hârtiile din ite, ea și semnează și tați. Și așa mi-a apropiat o fară armânească. Sigur, oamenii mi știa, nu știam care him, ți vrem să adrăm și știam că him armâni duruți și da, mindoi lucrurile, nu fu așa cum a spus și eu, că îndăsi, hai să measă. Îl mindui și vadrai că vrui. Da, că vrui. Aflai tu chirolul acel, suțata era mult ghini structurată, zic, și poate nu baș atunci, dar după un an, doi, aveam toți de multe bârnuri și dacă eram oabeți și apreasii, m-a putut să ne ieșea lucrurile, să adra. Și ducerea mea a fost că nu era o ierarhie, că un scumândusească și alanță toți așa era corect. Spate, la armâni lipsește tu să-i vă comandari. Nu era așa. Nu era așa. Era o nătulie de sinarhie, să zic. Nu știu câți avzără de Văsielul Artur cu cavalerii mesei rotunde, da? Așa duc eu atunci, că toți era egal la armâni, că nu-i trițea cană al întâi din inti. Omul și-a spunea minduiarea, altul și-a spunea minduiarea și sigura nu erau toți simfoni, ieșiră multe lucruri buni, să adrară cafian, eventuri, de atunci a hurhiră să adară baieri de evenimente, cafian. Care poți să spui care eventul, zicem, țălohari, ația n-ai mai mult, și ții mindești că poate și badrat mai ghid. N-ai mai mult, merisi aticiudusește. Organizarea asta care nu-ți vedea organizare, îți vedea că nu știm noi armânii să adrăm instituții, nu-i de lihea. Eu o vizui ca un turlia horia de management. Și avem oamenii ți adus răsuțata cât și zui acolo, avem 3 comandari, Sterezursu, Costa Damov și Tachetoșa, toți oameni mintimenți, duruți și cu tehnici de management, toți 3, și ca fi un adus un contribuție. Una parte de șteare.
Asta mi-a risip. Cum s-a îndezea lucrurile. Ca și s-adrară multe. Meții nu poți să le zic că sciudusiră comandare câte lucruri s-adra, că azburau, n-a spuneau alte suțate ți zburau și cum aveți și ansamblu, aveți și ghini. Era zborul și de suțate, eram de adun. Lucrurile s-adrară la un nivel mult politic. Vrei să ne dați un lucru, să zicem, ți poate si badrat ca magini? Bine, tu te poți si badrat ca magini, am una și ți minduiești să tine că poate si badrat ca magini. Este una mușuteață că lucrurile nu sunt perfecte, nu sunt să le zici bază la icoană și oameni nu bânăm cu sfinții, cu sămții. Toate lucrurile sunt bune și cum să adoră. De-aia zic. De-aia. Natini te apropiași de lucrurile românesc, cum nu aștini și fetili. Zăsim că Georgia era din mic aproape de eventurile armănești și tot în lua Hari, cum le spunea poema, care era cam atihazi. Și Cristina este la Consiliul Atinerilor Armăi și ajută la îndrezarea de eventuri. Adrat voi țiva ca părinți, tine și Mihaela Maxus, te este un lucru ca să le apropiați de partea asta armânească? Îi vine vărăturile, nu știu cum ar fi, natural. Praxia vine natural, că adrăm praxii. Ca spuneam, poeziile le știam și mine, le știa așa, le știam și mine, Andalea spunea. Și nu erau mașini dau. Era eta de poezie am liță pe armânește. Îi vine lișor. Și mă aducem că poate o ajutam și dea, mai mult Mihaela și dea cu ea. Eu aveam altă turlie, altă apropiare și nici cântiori îmi spuneau că nu vor să adară cu mine. Erai cam ca un comandar, tățel Chiro? Era așa de alică. Era controlul acel de care zbură, adică îți ducea o forță, nu putere, era o silă. Da, un push, una silă care pentru Sony omul nu aproape. Când am dat dus câte un om fără să caftă el ceva, fără să întreabă, fără să va el, degeaba împinge tine, ți vrei să dar, nu poți, nu-ți faci. Cum ți sibă, cum adrat, noi ne hărsim, că sunt și ale aproape de lucrurile armânescu. Tu părăstă seara ți-o adrăm pe frânza de Facebook, să nu-și să spuni Maxus că să parisești stați ahândos și lucrusești să ixești să ghini anda apz zboarele cu vreare armânească. Și vă zic că este un lucru. Vrei să categorisești ceva? Nu. Care este extinția? Vrerea este bașună. Nu poate să aibă buiaua, nu poate să aibă vreare mucănească, vreare gărțească. Este vreare sau nu este? Vrei zis că nu știți zățem Maxus cu vreare armânească? Nu poate să aibă condiționată. Nu. Este vreare, dar nu este vreare. Avței zborul la soț. Aveam un grup la un moment dat, un copil, era un grup pe Yahoo Groups și ți-am găsit acolo, ieși de pe grup la un moment dat, nu străpseam. Era gine că să îngrăpsea armânește. M-ați îngrăpsea acolo. Când tu ieșea că te văra în căcitură, zăstini.
Dai mai înșa gâcitori. Nu știam câțeți, au te împărțare, că erau erau de toate Vasiliile. Și eram și de București, oameni care nu vedeam și așa. Și nu duceam câțeți sunt și de acolo țin minte asta cu vrerea armânească, că nu... Este vrerea Era hobby, dar vrerea nu mă te-ați duchea. Și maxul să-ți armânească. Este nu este. Și de multe ori eu nu vreau să zăți mași cu zboarele. Poți să nu zățici. Tenia îți ducheaște, nu să îngrăpsește. Hrioască ne dăsești este minduiari. Dit experiența ta cu taifa. Cum induiește că putem să aducem cam aproape mai mulți tineri de lucrul armânescu? Lipsește să îi lugursim ca oameni mări, nu ca tineri, nu ca ficiuriți, să zburăm cu ei cum zburăm cu undilichea noastră. Cu oameni egali. Isa. Și să căftăm mintea, că mintea lor e mai flexibilă, au mai crehtă. Și știu limbii xenii, sunt ordinați și aceiții autovrării vor apropiare și băgare tu lucruri. Și lucrurile astea nu s-a drătora de... S-a dară de înghițani București. E sigur, asta, dar minduiam, ți putem să aducem cam mai mulți. Asta a fost la afară, asta s-a drăpit Consiliul Tinerilor Armâni. Minduiesc că fu un optim de persoane, ca fi An și ca fi Bârnu, ca tricură la 2-3 ani, tot vine și alții. Și fu un optim de... Dar ca numir va fi optimă, mă minduiesc cu maș dit mutrita... Da, ei va na... Ca mai multe lucruri și pot să se îndreagă tibană, ca maghinii, poate si bunăturile disculii, trițarea pila... E tot fu, avem sostora pe care îi simțim la fel care la București. Crescu și Cirimei, avem și acolo ananghi de comandari. Dacă zicești radicile mei, mi hârsim multu, avzui că tim năulu bârnu de pilisterlu aici cam aniți de la 5 ani la 12 ani, avzui că s-a îngrăpsiră mulți ficiuriți. Bravo. Și asta este un mare harau, maxus de 4 zăți care sunt ghini minti. Și este dimi vizură urnechea, zic mini și la primăvera armâilor, că era hâți tineri mușați acolo pe scenă. Și dalihia îmi pare că Estonia era naima mulță. Și vahia și părinții scândăsire cam alișor ca să-i petreacă ficiuriții. Și mi-am că și mulți de ei sunt tora ajumsiră părinții de aceea era tu proteli bărnuri de pilisterlu și ajumsiră și ei să aibă ficiuriți, vor idia suțată să aibă și ficioria lor. Da. Idia turlei de suțată. Că mi-a întrebat și de ce putem să adrăm, am întrebat un profesor mare, universitar armân, cu multă știare și de un om politipsit, Ahoria. Și eram înghipsit și îi spus, uite, nu naproache, nu vor să ne bagă tu zigă, nu așa și așa. Și de ce ananghi aveți? Aveți toate pe mână, aveți internetul, aveți organizați-vă, aveți Facebook, adrați grupuri, adrați actări și purtați-vă ca acum vreți voi să le adrați lucrurile. Mi-a dus amintirea că este mâna noastră, vrem să o zburăm limba ca să ducem la lat. Zicești lucrurile astea, mi-a dus aminte un zbor, mas nu alătusescul zisite de cal, că armânii sunt o minoritate, ți poartă ca o majoritate. Și vahia este lipsește să avem în minte. E că himpțâni ca o minoritate, zicem,
ca numir. Turviarea, asta fuvăriarea, câțe câftăm, noi câftăm cu un dreptul că după nomul dit României, accesul la fonduri, la resurse financiare s-adra pe nomul de minorități. Și altă cum? Va să minduiască ca și altă vedem cum putem să adrăm, că noi minduiam să adrăm după un om. Dar duchea știi că nomurile parcă canda nu sunt așa multă te ținere, te armâini, că ți-s nu hibă să nu-ți poată să se va ajutați pe un nom ca limba armânească este asumată de Academie și de Vasilie, este ca idiom, ca dialectul, ca ți vor zică ei, cât se nu ajută a zburătorii care o zburăscu tasu țână tubană, cât se că vedem, cât chiar auzi și chiar bărnul după bărnul și mă abține o zburăscu. Și tu miscântii hore armânești, tu gărții chiar limba armânească. Cât eu îți duți lucrurile zvede. Și atunci va una deșteptare, zic, nu va una aluntare. Că noi ne alumtăm, cam asta a fost abordarea. Fără andrupomentul, va sibă cam azorii. Asta vine și ca zburit de ego. Este ego-ul etnic care are un mare periclu cu tueta inghiț de la ego-ul etnic chirură țați de milioane de oameni. Tu polim, tu știm sfeți. Maș că smindui că una națiune este mai bună de alantă. Și are în dreptul. Și alanță n-au în dreptul. Asta este ego-ul. Și noi, imnăm pe calea asta, va să nu cădem tu ego-ul etnic, să minduim dit un sinit de sihasă. Așa sigur. Da. Așa sigur. Mea că ajusim tu bitesită și care a smutrit și alte moabeți de la rămâna mea media, vizuși că ea le dipisesc cu cunescântii întrebări. Și de care nicuchirea ta, Mihaela, are adrat una carte care are numai măcați pe limba voastră. Va te întreb prota de măcări. Ți măcare armânească ți-are Hari? Măcare armânească, eu măcare la mana în casă și zic că e măcare armânească, limbă cu masini. Știu că nu zicană pânătora. Maia dit gărții merisește multul. Și Mihaela Maia, dar cam arar Aristo. Da, și... Da, are nica... Ițipită, da, pe aia, ițipită armânească, dar pita de lapte, cum știu să adară căliveanii, n-a avut tihi tu taifă să nu știa. Mă cam la cusurinile al tati. Da, pita de lapte în Hari, iară. Teaței care vor să afle asta carte, eu pot să întreabă desi are nica... Este la Suțată, la Costel. La Suțata Culturală Armânească. Ațeiții vreți să aflați cartea Măcați pe limba voastră. Puteți să aflați acolo. Curios. Mă larg unițel cânticlu. Ți cântic armânescu țari Hari? De la tati.
ne aveam un dor de hoară. Este un cântic îngrăpsit în coatul României. De aceea ți fuziră și cânta pon era de seară. Compozitorul, ne-a scaput ora, nu m-a cunoscut. Da, îl cântam și la Boața Pindului și îl cântuștora, da, am Mirache. Că zicești Boața Pindului cu părere de rău, ziceam că ai zilei Chiru, Nica On, la Boața Pindului. La Lenicu Beca. Dumnezeu să-l iartă. Dumnezeu să-l iartă. Da, tu ani ai și Chirur Cabaia, dit parei. Am intrat tu 30 ținții, unul în ei 930 ținții, avea 88 de ani, murit de pe cicioare. Te amărtii. Multo imira și multo bun. Tu dau unii unul sprenghiți murire ținții soț de tu Igilan și Chiru mai multă de jumătate de grup de acolo. Aveam parei mari, poate 16-17 oameni, poate cât Inghița și cu toți, era și fărșiroți și rumusteni. Bahva era în adunare și videare care alte vazină de la grup, de la are Nicandoi de oamenii cu boați aleaptă de acolo, ca ei vor să adune iar grupul are știri. Lipsește și asta din un comandar și acolo care se întreagă lucrurile vachi. Oameni cu boați. Așa. Tu bitesită, ați adus o întrebare. Ți zbor armănescu Țarihari. Stămâna asta dăm cioca. Cioca zice când cingărnim oaule. Și luam o felicită tora seara de vărânda ori, poate și cama sinidisi. Și astea sunt zboarele. Da. Harios poiuti mobaia itoratera, harisos ti minduerli ținăli vitricuș, ne băgașni ham de minduiare, la niscântilo hori. Nu vă scădem tora pe minduiara țea, când o să de care să știi că nu este bună. Așa zici. Nu le minduim mult, dar ducim emoția când dau în singhinisi, că n-a plucuseaști, când ia tu mână, fac să ne concentrăm pe alte lucruri. Tehnia este sadhi, respiri adânc, te concentrezi pe corp, pe senzațiile de trup și lucrurile trec. Cât se că singhinii se ațea ca un val, dar apoi atreații. A doua zi poți mai ceva. Și care asnăina hătzori cu minduierli, putem să trițem, să lucrăm te armânami. Ascultăm un cântic armânesc. Și așa lucrurile va fi cam alișare. Are cărță, nu putem să le ghivăsim câte cărță a scoaseră. Așa, este tu chironul de Sony Maxus, înșiră multe pe aceste domenii. Cuțata culturală și... Da, Dumnezeu să iasă și cam multe. Mi-am aploții Alexandru Gicații nu dănăseaște de ascultarea de cărți și nu dănăseaște să ne ciudusească energia de lucrurile armănescu. Adem de bitisită, Haristonica onoare, va ne vedem alantă joi cu un altul oaspi, va dăm hăbare dumânică, ti care va si baestu și ți ziceam, mica onoară, spunem Hristolul e, tituți țină Motrescu și da, Dumnezeu, simt tu fi o hală mult mai bună de a-și ninti. Hărioși.
Cărioasă. Seară bună!